și zicem să vă facem puțină poftă. Este genial! Mamă, ce bun e! E atât de bun și aromat. Să mai gustăm un pic de cremă. Vă salut cu mare drag! Dacă acum ați intrat pentru prima dată pe acest canal, vă spun bine ați venit! Eu sunt Tabi, iar pentru cei mai vechi, mă bucur să ne reîntâlnim în bucătăria mea. Astăzi pregătim un desert deloc complicat, dar cu care sunt convinsă că îi veți surprinde pe cei dragi. Pentru că în următoarea perioadă am mai multe evenimente speciale în familie, m-am gândit să le pregătesc un desert mai vechi, dar într-o haină nouă, pe care vi-l arăt și vouă în ocazia aceasta. Haideți cu mine să vedeți cum pregătesc un ecler uriaș, dar în formă de tort. Pentru această rețetă am folosit 100 ml apă, 50 g unt, 70 g făină, 2 ouă și un praf de sare, iar pentru cremă am folosit 300 ml lapte, 2 ouă, 30 g amidon, 60 g zahăr, 100 g unt și esență de vanilie, iar pentru ornat deasupra, zahăr pudră. Mai întâi pregătim crema pentru că avem nevoie de ea rece. Cât timp pregătim noi restul, ea are timp să se răcească. Într-o crăticioară spargem 2 ouă, adăugăm zahărul și amestecăm energic cu untel. Adăugăm amidonul și amestecăm din nou cu telul să se combine perfect. Când amestecul este perfect omogenizat, adăugăm laptele la temperatura camerei. Mergem cu crăticioara la foc. Punem pe foc pe treapta medie și lăsăm la foc potrivit până când se îngroașă. Bineînțeles că amestecăm cu telul și o supraveghem ca să nu se lipească. Așa arată. Este gata. Oprim focul și am încheiat cu crema. Ok? Am luat crema de pe foc și o punem într-un bol. Oh, ce frumos arată! Cu o folie alimentară acoperim suprafața cremei pentru a nu se forma coajă. Okay. Lăsăm la răcit la temperatura camerei. Avem nevoie de ea rece la temperatura camerei, pentru că așa este și untul cu care vom termina de mixat crema. Continuăm cu foile. Într-o crăticioară punem apa, praful de sare și untul. Luăm și făina și mergem din nou la foc. Punem la foc potrivit până când untul se topește complet. Când untul s-a topit complet, punem focul pe treapta cea mai mică, adăugăm toată făina și mai gătim pentru 1-2 minute. Amestecul acesta trebuie să fie perfect omogen, iar toată făina trebuie să fie dizolvată. Este gata. Punem amestecul într-un bol și lăsăm la răcit aproximativ 10-15 minute. Când amestecul acesta s-a răcorit puțin, adăugăm ouăle, pe rând, unul câte unul, și amestecăm foarte bine după fiecare. Vezi cum absorbe oul? L-am încorporat complet. Adăugăm și celălalt ou. Așa trebuie să arate la final, ca o cremă foarte groasă. Împărțim amestecul acesta în două și îl distribuim într-o formă pentru copt. Eu am aici o formă de aproximativ 16 cm cu inel detașabil, în care am pus la bază hârtie de copt.
Întindem compoziția cu grijă cu ajutorul spatulei. Iar la final formăm câteva moțuri pe toată suprafața. Uite așa, formăm câteva vârfuri faine. Procedăm la fel și cu partea a doua de aluat. Eu aici nu am două tăvi fix identice, dar doar sunt identice ca mărime. Aproape. Coacem la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius, la programul cu căldură sus și jos, pentru aproximativ 20 de minute, 25 de minute sau până se rumenesc frumos deasupra. Este foarte important ca în timpul acesta să nu deschidem ușa cuptorului. Așa arată prima tavă. Și a doua, care a ieșit puțin mai deformată. Nu știu de ce a ieșit așa. Dar nu-i nimic, că ascundem noi defectele. Punem la răcit pe un grătar. Uite și pe a doua. Terminăm de pregătit și crema. Adăugăm esența de vanilie în crema răcită și amestecăm. În alt bol adăugăm untul la temperatura camerei. Aici trebuie să aveți puțină grijă, untul să fie la temperatura camerei, la fel cum și crema trebuie să fie tot la temperatura camerei, nu una de la frigider și una de la temperatura camerei, că altfel o să se taie. Mixăm puțin untul ca să-i oferim cremozitate, după care adăugăm crema răcită, lingură cu lingură. Am obținut o cremă foarte pufoasă. Așa arată. Am pregătit un platou pe care vom monta tortul nostru cu ajutorul inelului, doar inelul. Îl așezăm în formă și așezăm prima bucată mai urățică. Un pic mai greuț, că a mea a fost mai mare puțin. Am adăugat o parte din cremă, am oprit foarte puțină, aproximativ 2 linguri, ca să pot îmbrăca partea aceasta goală, da? Pe aici, pe unde sunt goluri. Iar cu crema rămasă acoperim aceste goluri. Cu grijă o așezăm deasupra. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm la frigider pentru minim 2-3 ore înainte de a-l tăia. Gata! A stat o oră și 20 de minute la frigider. Pentru ocazia aceasta este suficient ca să putem să-l și tăiem, să vă și arăt ce minunăție este aici. Dăm folia la o parte. Încercăm să desfacem pereții. Și acum, cu grijă, desfacem și inelul. Și a ieșit. Uite așa de aici, că de aici se vede frumos. Înainte de a-l tăia, îl ornăm cu zahăr pudră. Puțin zahăr pudră. Arată super. Este crema puțin moale, pentru că n-a avut timp să se întărească, dar este genial. Și zicem să vă facem puțină poftă.
Este genial! Mamă, ce bun e! E atât de bun și aromat. Să mai gustăm un pic de cremă. Știi ce? Mie acum îmi place. Așa proaspăt. Să n-aibă timp să se întărească. Super! Are o cremă atât de fină și, deși a stat puțin la frigider, foile s-au înmuiat perfect. Dragilor, gustul acestei prăjituri îmi aduce aminte de copilărie, deși atunci o pregăteam în altă formă, sub formă de ecler. Sper că vă place acest tort și că o să-l încercați. Încă ceva. Tortul acesta îl puteți pregăti și în variantă fără gluten, doar că la foi trebuie să aveți grijă să înlocuiți făina de grâu cu făină fără gluten. Eu am încercat tortul acesta cu făina fără gluten, mixul B de la Char. A ieșit perfect și nu se cunoaște că am folosit făină fără gluten. Dacă vă plac eclerele, atunci acest tort vă va merge sigur la inimă, iar dacă încă nu ați gustat un ecler cu acest tort, sper să fiți cuceriți. Dacă v-a plăcut și această rețetă, dați un like și scrieți un comentariu cu părerea sau întrebările voastre, iar eu mă străduiesc să răspund la toate întrebările în măsura în care mă pricep. Iar dacă vă este de folos, distribuiți acest video și, nu în ultimul rând, abonați-vă la acest canal ca să intrați în comunitatea noastră care gătește cu plăcere. Noi vă mulțumim mult pentru susținerea voastră. Până data viitoare, nu uitați, orice mâncare are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Să ne vedem sănătoși data viitoare. La revedere!